Copilăria mea la țară. Ca mai toți copiii din generația mea, am crescut la țară, în grija bunicii. Casa bunicii era într-un sat din Bărăgan, Perișorul. Un sat mare, cu străzi largi, prăfuite vara, pline cu noroi toamna și iarna. În fațele caselor șanțuri unde creșteau flori în voie. După ce am mai crescut și mă mândream că sunt pionier, veneam mai rar numai în vacanțele de vară și citeam Cireșarii, cartea plină de aventuri a eroilor pionieri cu care am crescut cel mai mulți din generația mea. Bunica, parcă o văd, slabă, mică, cu fața subtă, ridată, de la vânturile reci și aspre ale Bărăganului, mergând aplecată prin curtea casei. Fă, Felicia, ai dat de mâncare la pui?" Da, fă," răspundea mătușa Felicia, strigând din celălalt capăt al curții. Curtea? Mare, în față cu o grădină plină cu flori tot timpul anului, mândria mătușii Felicia. La poartă, un nuc mare și bătrân, de-a cărui creangă era agățată o scândură de lemn, prinsă în părți cu două frânghii lungi pe post de leagăn. În spatele curții cireșul cel mare, care făcea cireșe galbene, cele mai bune din lume. Și apoi eu. E vară, cald, zăpușeală. Intru în casa veche cu pereți construiți din bălegar, pământ și paie, care în fiecare primăvară erau spoiți de bunica și apoi văruiți. Sunt atentă la prag și apoi la podeaua neregulată, tot din pământ, parcă e în ape. Nu o văd bine, înăuntru e întuneric. Stau nemișcată câteva minute ca să mi se obișnuiască ochii cu lumina slabă, care de-abia pătrunde prin geamurile mici. Primul lucru pe care îl văd sunt prășurile vechi țesute de bunica din resturi. Intru în camera bunicii și am impresia că pătrund în intimitatea ei, îi simt mirosul de busuioc. Pe cuptorul de lustă motanul gică, își deschide leneș ochii și mă privește printre gene, puțin mirat că-i deranjez siesta. Apoi țâșnesc afară, țintă la cireșul din spatele grădinii. Mă urc repede în el și privesc de sus cotețul găinilor, unde sunt cei doi curcani, un el și o ea. Nu le place să le fluier, îi enervează. După ce bag repede câteva cireșe în gură și le înghit cu tot cu sâmburi, încep să le fluier. Curcanul el începe să se umfle. Mai întâi gușa, apoi mărgeluțele roșii de la gât și într-un final penele de pe corp. Cu o ultimă respirație, parcă abținându-se până atunci să nu respire deloc, scoate disperat strigătul său nervos. Curcanul ea îi ține isonul, mai modest că, el este bărbatul în casă. Fă, Anda, unde ești? Bunica mă strigă, dar eu tac. Haide, mă ajută! Liniște și doar strigătele curcanilor agitați. Că mai toți copiii și-au suferit de sindromul surzeniei infantile, adică auzeam numai ce vroiam, restul trecea pe lângă urechi neproducând nicio reacție în creierul meu. Sar repede din pom și mă furijez prin spatele casei până ajung la prispa de lut din față. Aici sunt cele două camere interzise unde am voie numai când vin musafirii. Caut cheia de la prima cameră la locul știut. Mă uit în stânga, apoi în dreapta și deschid ușa. Aici e mai multă lumină, dar la fel de răcoare ca și în cealaltă parte a casei. În prima cameră este un dormitor cu un pat mare, acoperit cu o cuvertură de mătase care se termină cu ciucuri frumos împletiți ce ating podeaua. În mijlocul patului e o păpușă mare. Oare de ce mătușa și unchiul nu dorm aici? Dorm tot în patul ăla vechi din fier. Pătrund cu grijă în a doua cameră și pentru a nu știu câta oară mă uit la vitrinele cu geamuri din sticlă, unde mătușa Felicia își ține agoniseala. Bibelouri, servicii frumoase de farfurii, aproape noi, cești de cafea, păpuși mici cu rochițe croșetate. Ah, ce m-aș mai juca cu ele și le-aș face baie. Când te faci mare, ți le dă ție toate, tanti Florica, îmi spunea mătușa atunci când aveam voie să o însoțesc în camerele interzise. Oare la ce trebuie mătușii atâtea bibelouri și farfurii, că nu le folosește niciodată? Apoi, ca toți copiii care nu au timp să filozofeze prea mult, trec la altceva mai interesant. Borcanele cu dulceața din cireșe galbene. Nimic nu este mai bun decât dulceața asta. Azi, mă uit la fiica mea, care nu mănâncă dulceață, nici nu știe că există cireșe galbene, dar știe toate tipurile de ciocolată pe care le găsești pe rafturile din mall. Și mă gândesc cu nostalgie la vremurile copilăriei, care pentru fiecare dintre noi sunt unice,
așa cum și copilăria fiicei mele va fi unica fată din copilărie, unica față de copilăria pe care o vor avea copiii ei. Satul Perișoru a devenit comună, s-a modernizat, are canalizare și apă curentă, iar casa bunicii nu mai este. A devenit una cu pământul, elementul principal din care a fost ridicată, așa cum într-un final și noi toți ne întoarcem la sursa creației noastre, Tatăl Ceresc și Mama Pământ.